Salutare și bine v-am găsit la un episod din Total War Warhammer. Astăzi va trebui să ne punem pe treabă și va trebui să vedem cum putem să ne apărăm în locul ăsta. O să fie o treabă destul de interesantă. Am fost atacați de o grupare rebelă de vampiri. În principal, eu nu sunt în război cu vampirii, deși este un război rece de ceva timp. Tot ne punem bețe în roate unii altora. Și acum va trebui să mă lupt cu o grupare rebelă și după probabil voi declara război vampirilor. Am o oarecare idee, dar momentan trebuie să ne salvăm teritoriul. Deci, haideți să facem asta. Bun. Și să începem lupta. Pentru început va trebui să le atacăm anumite trupe. Crypt Horrors trebuie să eliminați. În același timp, ce alte trupe ale mele vor veni până aici? Nu de alta, dar cineva trebuie să-și apere unitățile. Anume eu. I-am lovit destul de bine. Iar acum o să fie o ploaie continuă de săgeți. Trebuie să-i rănim destul de serios. Nu de alta, dar nu vreau să mă bat cu 6 creaturi de genul. Vă spun sincer, chiar nu vreau treaba asta. Și nu uitați, dacă vă place această serie, v-aș ruga să lăsați un like, asta mă ajută enorm și cu cât face mai multe like-uri, cu atât vei posta mai multe episoade, deci aici cred că toată lumea câștigă. Bun, cred că îi ținem pe loc destul de bine. Trupele astea se vor mișca. Ceva de genul. În momentul ăsta, situația nu este în favoarea inamicilor. Lordul inamic a fost ucis. Băieții ăștia vor ataca pe aici. Bun, au început să dispară creaturile astea. Destul de bine, se pare că i-am eliminat și nici nu am pierdut cine știe ce trupe. Și se pare că am avut parte de o victorie eroică. Asta este ceva destul de tare. Bun. Now. Se pare că avem o mulțime de probleme. Și în același timp, aici pare să fie un lord vampir. Cumva văd eu bine. Asta înseamnă un singur lucru. Tipul ăsta poate să fie atacat. Și cred că asta voi face. Îl voi ataca.
to battle! Va începe războiul în mod oficial. Attack! Și vom elimina trupele astea. What does the Emperor bid? It is for the best. Bun. Praise Sigma. Ready. As is my right by Sigma's crown. Vom veni până aici în zonă. Onwards. Deși oarecum mă risc să fac treaba asta. Mai bine vine aici cu toate trupele. Nu de alta, dar îi știu eu pe lorzii vampiri cum atacă ei în grup. Măcar acum știu sigur că nu vor putea ataca în grup, din cauza că nu mai au 3 stack-uri, mai au doar 2. Asta s-ar putea să le creeze o problemă destul de serioasă. Totuși, între timp, eu trebuie să mă ocup de diverse alte chestii. În primul rând, cred că pe aici aș putea coloniza teritoriul ăsta. Nu ar fi o idee groaznică. Very well. Now, ready. Cu timpul voi putea repara provincia. Și după cum vedeți, ne-am instalat destul de bine pe aici. Și asta fără cine știe ce efort. De aici putem face rost de vin. Ok, este o resursă unică pentru regiunea asta. Deci vom face treaba asta. Și între timp, trupele astea se vor pregăti de mișcare. De asemenea, mai am eu pe aici, pe undeva, o armată. Nu m-am dus bine. Aici. Armata asta va veni până aici și cu timpul vom încerca să eliminăm armata asta. Sper că voi reuși. După oricum voi merge după goblini. M-am săturat de ei până peste cap. Dar pentru a elimina, va trebui să mă asigur că nu o să apară alte probleme. Și ar fi o idee bună să-mi retrag unitatea asta. O aducem aici în armată, măcar știm că nu va fi pierdută și ne va oferi un oarecare beneficiu. De asemenea, cred că mă pot concentra pe Tic Tank Plating, pentru că voi face rost de tancuri cât de curând. Mulți mă întrebați când o să aduc tancurile pe câmpul de luptă. Ei bine, relativ curând. Și cred că este momentul ideal să încheiem tura. Lupta asta cred că o voi pierde, dar totuși voi încerca să lupt pe câmpul de luptă în mod efectiv. Doar gândiți-vă, dacă elimin lordul inamic, voi putea câștiga lupta fără cine știe ce efort. Deci, haideți să încercăm să facem treaba asta. În cel mai rău caz, voi pierde lupta într-un mod onorabil. De asemenea, să mă uit foarte rapid la câmpul de luptă. Ok, cred că am un ușor avantaj. Vom vedea cât de curând. Bun, nu am cine știe ce avantaj în lupta asta, dar măcar nu pot fi atacat dintr-o direcție. Voi pune aici trupele astea. Voi pune aici trupele astea. Unitățile astea vor sta, cred că pe aici.
va trebui să aștept și să văd care este situația cu generalul Namek. Deși, dacă stau foarte bine să mă gândesc... Ăsta este locul ideal pentru o luptă. Cineva a dat de dracu? Să sperăm că îl vom putea lovi pe lordul ăsta. Se pare că facem o treabă decentă. Reichsguard sunt niște unități extraordinar de bune. Băieții ăștia sunt eroi campaniei mele. Luptă în niște situații extraordinar de dificile. Ok, le eliminăm aici trupele. S-ar putea să pierd acum trupele Reichsguard, dar cu siguranță inamicii au pierdut și ei niște trupe destul de importante. Low-key, cred că Reichsguard au făcut o treabă extraordinară. Și se pare că am pierdut lupta, dar a fost o înfrângere destul de ok, o înfrângere onorabilă. Bun, au mai rămas cu super puține trupe. Vom intra de partea aliaților. Your reach grows yet further, great lord. Your endless victories are changing the very fates themselves.
The world falls before your incredible power. Bun. The Age of France. Acum este momentul să mai luăm încă 18 teritorii și să rezistăm în fața haosului. Și pentru a face treaba asta va trebui să-mi pregătesc toate trupele. Pentru început, lorzii vampiri trebuie să eliminați. Praise Sigma. Praise Sigma. It is for the best. To arms. Attack! Continuăm asediul. I am prince and emperor. No peace, just war. I will marshal the band. Și să venim până aici în zonă. Fools action. War calls for Helden Hammer. Iar acum teoretic lupta va putea fi câștigată. Am destule unități. Bun. Silvania a fost ocupată. Super. Întreaga provincie este acum sub o singură conducere. Ulrich's will. Iar lorzii vampiri vor fi eliminați cât de curând. No. Mai au o singură unitate aici. Situația asta nu este extraordinară. Dar cât de curând totul se va întoarce la normal. În primul rând, cred că este momentul ideal să construiesc diverse clădiri mai utile pe aici. Să mă uit exact. Un gunsmith, foundry, engineer's workshop. Aș putea să merg pe treaba asta, dar cred că voi merge pe stables. Am nevoie de așa ceva pe aici. Armory. Și să mă mai uit foarte rapid. Un gunsmith va fi construit semi-curând. Franz va veni până aici, încât să nu ne atace teritoriul ăsta. Teritoriul ăsta va primi și el un mic upgrade. Iar acum să ne uităm pe aici. Să vedem cum am putea să ne apărăm noi provinciile. Mă voi mișca până acolo. Băieții ăștia nu cred că mă mai plac teribil de mult. Ceea ce este ușor neplăcut pentru mine. Dar totuși nu am de ales. Va trebui să ne mișcăm. Și voi merge din provincie în provincie până când voi ajunge în Altdorf. Sau până când armata asta va ajunge până aici. Marienburg. Și după de aici va fi destul de ușor. Inamicii vor fi eliminați cât de curând. Totuși,
Din păcate, cred că episodul nostru se va încheia aici. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare cu un episod. Pa, pa!